Salutări, prietenii mei și vreau și la un nou episod aici mai special la un stadion de fotbal părăsit. Aici mai special cu Denis, nu te mai arăta cu degeaba că ți-a arătat mama. Și eu acum, scuze, dacă vreți să vă arăt tot stadionul, vreau să strângem măcar 20 de like și dacă se poate mai mult. Nu uitați înainte să dați 30 de like-uri! Să mai întâi să vă arăt așa stadionul, suntem destul de... Eu acum o să mă uit sus. El o să vină cu mine pentru că... Sunt mai grăsut și o rup scara. Da, mi-e cam frică. Așa e tot dreapta și e greu. Data viitoare când mă conform cu Aha. să vă arăt tot stadionul măcar 20 sau peste 20 dacă se poate de like. Da, asta poate în episodul viitor, Nicolas. Vreau să mai ne vedem în alt episod, poate. Deci cam așa arată tot stadionul, să vă arăt la toți. Uitați, aici e stadionul, stai să urcat. Poți să rupe scara și nu mai poți coborî. Pe aici sunt construcții multe acolo. Uitați-vă! Aici este un loc unde poți stai. Tare! Stai pe acoperiș să cazi. Ah! O să mă sui un pic sus să văd când se vede jos și vezi. Dacă stabilizatoare, peste 6 minute, peste 8 minute, El, dacă nu l-a auzit, a spus să dați share, subscribe și like. Asta e o regulă neapărată, frate. Da. Ce? Da, unde ești? El e acolo sus, dacă îl vedeți.